Atestată documentar în 1392, comuna Săcălazi este situată în județul Timiș, la o distanță de 7,7 km în partea de vest a municipiului Timișoara. Suprafața pe care se întinde comuna, compusă din localitățile Săcălazi, Berexău Mare și Berexău Mic, este de 136,1 km pătrați. Cele două sate aparținătoare, Berexău Mare și Berexău Mic, se află la o distanță de 7,7 și respectiv 12,3 km. Relieful este de câmpie, iar apele care străbat comuna sunt Timiș, Berexău Mare și Niarad. Această localitate în timp a suportat transformări mari, atât la schimbarea etniei, cât și la infrastructură. Dezvoltările de după 90 a dat o altă față Săcălazului. Primul meu gând, pentru a putea realiza ceva pentru această comună, trebuie și bani. Plecând în anul 2000 cu un buget de 4 miliarde, la nivelul anului 2007 am ajuns la un buget de 130 de miliarde. Am început de anul trecut să înlocuim și rețeaua de apă, deci mergând de pe țeavă, de oțel și unele zone chiar țeavă neagră, care nu este bună, fiindcă se adună multe impurități. Am început să înlocuim acea rețea de apă, deci cu țeavă de plastic. Am reușit la ora actuală să petruim toți cei 50 de kilometri de străzi interioare. Procesul de dezvoltare a comunei Săcălazi se datorează în mare parte deschiderii de către autorități a zonei industriale. Sunt oferite astfel în concesiune parcele de tip Greenfield cu posibilitatea de vânzare după finalizarea investiției. La ora actuală își desfășoară activitatea în cadrul parcului firme cu profil textil, firme de servicii, anvelope, tractoare, dar și pensiuni. Unul dintre oamenii de afaceri care au ales Săcălazul chiar a început să investească pentru o bază de agrement de 8 hectare, ce va cuprinde 2 hoteluri, 50 de căsuțe, piscine de dimensiuni olimpice, lacuri de pescuit, 2 terenuri de tenis, un teren de mini-fotbal, loc de joacă pentru copii, pistă pentru motociclete și ATV-uri. O să avem un restaurant cu 400 de locuri, avem în plan și o capelă pentru oficiat nunți și botezuri. Pentru cei care, să zicem că de la anul deja vor să-și unească destinele, pot să vină la noi, să-și petreacă chiar și o săptămână aici cu toți invitații. Baza de agrement de la Săcălazi nu înseamnă însă doar relaxare, ci și locuri de muncă atât înainte cât și după finalizarea investiției. Sunt și acum angajați destul din Săcălazi, sunt în jur de vreo 20. Vor fi și mai mulți pentru că acum suntem în faza de construcție. Când trecem și la administrație, trecem la partea de hotel, menajeră, trecem la partea de restaurant, bucătărie, zona de pază, zona de întreținere.
Comuna Săcălaz se apropie din ce în ce mai mult de ceea ce înseamnă un oraș și asta în mare parte datorită zonelor rezidențiale care există în localitate. Primele mele gânduri când am început să facem acei bani au fost, în primul rând, să reabilităm instituțiile publice, în speță chiar primăria unde ne aflăm acum, continuând cu școlile și grădinițele de pe Rada Comunei, continuând cu instituțiile de cultură, biserici și căminile culturale de pe cele 3 sate. Săcălazul nu înseamnă doar investiții, ci și educație, cultură și religie, locuitorii beneficiind de diverse activități culturale și de un lăcaș de cult, indiferent de apartenența religioasă. Avem în construcție la Săcălaz o biserică nouă care și aia trebuie finalizată și este dorința oamenilor. O mare realizare. Obștea credincioșilor ortodoxi, care în urmă cu aproape 30 de ani se rezuma doar la 150-70 de familii, la ora actuală indică o sumă mult mai mare. Mai bine de 600 de ani s-au scurs de la atestarea documentară a Săcălazului. De-a lungul timpului, unii locuitori au plecat, dar nu au uitat de locul natal, pe care l-au găsit de fiecare dată din ce în ce mai înfloritor. Săcălazul este actualmente într-o fază de a deveni un oraș. În perioada de după război până în perioada când am plecat eu, respectiv 82, s-au construit în Săcălaz, mi se pare, vreo două case noi. Acum se construiesc 1000 sau nu știu cât, nu știu, trebuie să vorbesc cu domnul primar, cât se construiește. Adică se construiește mult, se clădește o nouă localitate, pe o structură nouă, cu oameni noi, și cred că va fi extraordinar de frumos.